Bine mă găsit la un nou episod. Acest episod este despre un info video cu LPS-ul. Primul meu LPS. Adică al miilea. Nu contează. Eu sunt Pup Takaro, sunt băiat, pentru că așa trebuie să fiu, pentru că e Takaro. Și sunt mov cu maro și șepcuța mea și cu puțin galben și șepcuța mea portocalie. Se vede tot portocaliul de la stupidul ăla. Așa. Nu uitați să dați un like, share, subscribe și să vă abonați. Dar cam atât cu aceste... Lăsăm la o parte toate chestiile astea și să vă arătăm... Să vă arăt? Și eu sunt aici, Takar. Să vă arătăm casa mea. A noastră. Bun. Intrăm. Aici este holul. Aici este baia. Aici dușul. Cabina de duș. Acolo scrie LPS. Pentru că de ce să nu scrie LPS? Aici este ghiuveta. WC-ul. Sună ciudat. Ciup. Și un covor. Bun, și aici scrie tot LPS. Pe fiecare perete al camerei va scrie LPS. Patul meu, covorul. Aici ar trebui să fie un raft cu cărți. O fundiță și asta ar trebui să fie un scaun. Dar nu e. Și aici este un tablou. Bun, asta este casa mea. Și pe din afară scrie Takaro LPS. Eu îi zic Takar pentru că mi-e mai ușor în loc de Takaro. Și vă voi arăta și alte... Bine mă că acum mă bec stupid. O, Doamne. M-am împiedicat. Banca. Flori foarte mari. Iarba. O să colorez eu. Gardul. Porțiunea asta care nu e făcută cu creionul trebuie tăiată. Și aici este trambulină. Bun. Și cam atât cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa!